Salutare, dragi pescari! Astăzi suntem pe râul Mureș. O să facem o partidă decât doar două bețe, la două lansete de feeder. O să arătăm pe parcurs și coșuleț de 80 de grame, un adă de cașcaval și o să încercăm să dăm pe partea asta, ce puțin aici, că nu e așa curenții foarte puternici, după cum se vede. O să punem viermi, pe una o să punem râme și poate și niște porumb. Încercăm și cu niște porumb, să vedem. După cum a fost cineva aici, a zis că ar merge bine la porumb, da? Să vedem acum, depinde. Încercăm la toate. Încercăm să dăm la toate, da. Ce să vă zic? În continuare, vizionare plăcută. Vizionare plăcută. Să facem și o lansare. Hai să vedem, punem, să arătăm și coșulețul, ce coșuleț folosim. Folosim un coș de 80 de grame. Dacă se vede. Cârlic de Coșuleț, 12. cârlic de 12. Nadă de cașcaval. Dulce. Am mai multe sortimente băgate acolo. Și niște viermi. Am mai adăugat acolo. Acum să facem o lansare. Să vedem ce prindem, mă. Poate prindem ceva. Dai tot așa cum ai dat în partea aia. Da. Așa e numai bine acolo. Super. Nu trebuie nici să dăm departe. Știi că e și curenții și mare. Foarte mare Mureșul. E crescut. Aici iar a intrat apa. Când se vede pe insula asta. O inundat-o deja. O crescut ca lumea. Cred că toate râurile din țară sunt așa mari. Da. Ca sigur. Mai mult că... Asta pe schimb la râmă. Da, asta îi punem niște râmă. Încercăm. Aici mai avem niște porumb. Porumb de vanilie, gust de vanilie. Să punem un pic mai încolo. Să vedem dacă... Da, Ăla s-a oprit bine acolo, da? asta e bine, stă bine. Undeva la 9 metri de mal, cred că. Cam așa. Mă dăm și cu acesta. Dă și cu ăla, tot așa, poți să dai tot în partea altă. Numai bine. Bun. Tot așa, e bun, că mai departe n-are rost. Că curenții prea mari și ducele nu vine către mal. Știi? Da. Asta s-a și oprit. Da, e bun. Tare mare, Mureșul, crescut, foarte mare. Aici iar este frumos locul pentru cort. Numai că cu umbra cam... Nu prea e umbră pe aici. Cam puțină. Am puține, da. Lemne sunt destule de Da. camping. Sperăm să prindem și pește. Să sperăm, da, să prindem, poate. Ai, tulbure, cacao curată. Da. Să vedem, poate vrea ceva. Păi da. S-a ascuns soarele. Da. Cum a dat, s-a ascuns un pic. Asta e tare cald. Foarte cald. Lasă că vine așa că acum norii sunt numai buni
Știi, mai de asta nu chiar să fie chiar Nu mai azi. bine de Oricum, pescuit. azi undeva sunt la vreo 26, 25 de grade, nu e așa cald. S-a mai răcorit un pic. E numai bine. Poate vrea, nu știu. Acum așteptăm. Da. Ei, cât e ceasul? Mai scoatem la 20 de minute? Mai lăsăm. Mai lăsăm. E creștere, mă. Da. Dacă poate afectează și pe ei. Normal. Mănâncă tot timpul. Da, Crește, e acum zăpăcit, apa e mare. Foarte rar să pună gura. Acum am auzit, au fost colegi aici, s-ar putea. La porumb. La porumb, Acum începem cu și porumb. breană sau... Lunaș. Da, dar pică. trecută, Da. Nu trebuie să mai bagă la da, boabă. și plătită. Foarte murdari. Vin mizerie, foarte multe mizerii, crengi, lemne Nu crengi, crocodil. și crocodili. Exact, Da, un zic crocodil de la mulți. mare. Să știi. E foarte murdar. Murdar. Foarte dificil de pescuit. Toate râurile din țară sunt foarte murdare. Nu se poate pescui, cam greu de pescuit. Acum că am orărit-o, să nu o să mai plouă așa. Acum o să se mai scadă. Și cerna și strei, Clar. să scadă și mult. Să mai scadă, dacă scade vreo 3-4 metri, să fie numai bun de pescuit. Normal. În partea aia cum vine acum apa. Da. A mai crescut? Dă drumul la baraj, sus. S-ar putea, da. Plus că dacă și streiul mare, dacă streiul mare, atunci Păi da. dai seama că cât îi crește. Foarte. Da. O să vedem ce ore. Păi da. Unde este? Gheață. Da. Asta e bună gheață, că uite, astea stau așa, cel mai bine. Da. Nu se încălzește, repede apa. Dar mai avem noroc că mai avem aici cât un nor, bă, mai merge. Ia să vedem. Mai avem aici niște colegi în partea asta la alte. Niște pescari iară, Deci de la Orăștiu. de la Orăștiești, da, mi se pare băieții. Da, tot așa, n-au prins nimic ca nici ei. Acum, asta e. Ce se face? Partea aia lantă zi cu faină. A, pe partea aia, Să stai, dar nu îi crești, nu. nu prea ai umbră, nu prea ai acces. Nu e chiar pe partea, că nu, ocolești, știi? Da. Să ne dai de un pod. Undeva în jos, pe partea aia. Aici e stână, sobar. Am mai crescut, uite, de la prețul crescut de partea asta. Da. Mai crescut. M-am murdărit pe asta. Noroc.
Care? Da, Ori am ceva prea pe încă, da. las puțin dacă cumva. Așa, îți vibrează. Nu, va duce la mizerie, că e multă Da. mizerie, crengi, Aha. îmbute de alea multe. Asta de ce? S-a încărcat cu mizerie. Hai, grande. Ia uite, ăsta e pește. A, ce pește mare. Uite ce pește. Ia uitați, ce vine pe apă. Nu mai crengi. E foarte murdar. Asta îl facem cu usturoi. Da, ține așa un pic. Ține așa de fir, ca să pot să-i dau drumul un pic de aici. Foarte murdar. Mai trebuie? Foarte, foarte murdar. Multă mizerie vine. Ia uite cum vin bidoane. Da. La vârf mai... Vedem? Nu știu bun. Pui porumb? Nu mai pun acum. Mai încolo. Nu mai pun acum. Pun un pic de nadă în coșuleț. Mai dăm o lansare. Asta e, mă. Ce să-i faci? Mizerie, multă. E mare. Așteptăm. Poate, poate. Să vedem. Să vedem. Poate, poate că vrea, știi? Uite că și mie tot așa. Ce să fac și eu? Da. Oricum, nu. Mizerie. Dar e mizerabil. Tare, Tulbure, tulbure, nu așa. Bine, am râmă. Dar nu mai fost așa mare, mă, de când aduc aminte, nu mai fost așa de crescut. A mai fost acum o săptămână, dacă nu mă înșel, da, cam o săptămână. Nu a fost așa foarte, foarte crescut, a fost numai bun. Era într-adevăr tot tulbure, dar nu e așa crescut și așa de tare murdar. Acum, asta este. Ce să-i facem? Șanse minime să prindem ceva. Foarte mică mizerie. Se punem niște porumb, niște boabe de porumb de aștia, cu gust de vanilie. Sunt foarte faine boabele. Boabe frumoase. Să vedem. Încercăm la mai mult. Ia, punem acum o boabă. Ia să căutăm una așa potrivită, știi? Nici mare, nici mică. Uite asta. Asta e, zic că e bună. Da? Da. Uite aici. Așa. Bun. O boabă. O boabă de porumb. Bun.
curețul acolo, te rog eu un pic, la vârf. Mult, se pune mizerie foarte multă pe fir. Multe mizerie. Asta e. Vedem acum mai facem, vedem, poate. La se porumb, bagă poate ceva. vrea. Poate vrea la porumb, nu, toată lumea cu porumb. Nu cred eu, așa, da. Asta e. Stop. Ia uite, câte crengi, ce de crengi. Hai să vedem, că duc în ea iară pe fir. Ce să faci? Asta este. Crenguțe și crenguțe. Să-mi iau altă apă sau... Mai încercăm și la porumb. Dar ciudat că nici porgușori de aia mici nu au intrat. Nu. Aia mai intrau. A intrat la vierme, da. Dar nu știu. Și ce ai mâncat să te duze? Da. Asta este. Ia uite cum e și bidoane. Multe mizerii. Aici colegii de acolo. Nu, nici colegii de acolo, ce să spun, da? Uite și... Da, știi, și la noi tot așa multă mizerie vine. Păi da, Să mai scadă. să mai scadă un pic și după aia. Poate. Asta e, ce să facem? Nu mai bine, fir întins. Da. Uite acum cum e. Uite că mi-a luat bătul ăla, ăla acolo. Da, lucrează. Lasă. Ai scăpat ieftin de data asta. E mare, m-au găsat. Păi cum? Ce vei cât e bine. Amul nu cred că mai stăm nici noi, că Nu, cred că mai stăm nici noi mult. O să nu. până stau, că Cam se nurează în partea aia puțin, cred că. Da, bine, nu cred că dar e nu ploi. plouă, nu. Ar fi bine dacă ar fi un pic în oraș, că nu ne Da. e umbră. Nu vrea nimic, nu? Nu-i place la asta nimic. Mai avem cineva. Cum se vede, cred că mai... 4. Da, cam așa. E acum, cred că vine lumea Da. să facă baie. Da. Foarte mare. Aici uite, mai multă apă, iară, Bogdan. Da. Ei, câtă apă s-a pus aici, mă? Ia uitați, oameni buni, cât s-au crescut. Până încolo. Asta cred că până de seară toată insula asta se umple. Aici. Da.
Sigur, mai mult ca sigur. Dai seama cât a fost apa, a fost și mai mare. Și mai mare. Cred că iar Avem o trăsătură sau falsă? Sau creangă? l-am cordat, după aia i-a dat drumul. Da? Chiar l-am cordat. Lasă, mai lasă-l. Da. Nu, o să vedem ce mai fi. Păi da. Poate că vrea să se bage, poate nu. Să vedem despre ce problema aici. Că aici trebuie să stai, mă, să te uiți, că trebuie să vezi locurile, să ăștia, că ăștia cu locurile, ce că pe aici. Caute locuri și alea, peste tot. Aici e fain, că e întinsură, dar nu e umbră. Acolo, partea alaltă, sunt colegii noștri, cred că se pregătesc și ei să plece. Cred că se vede pe cameră mașina. Cred că pleacă și ei. Cât a fost apa aici, uite. Și aici, până aici, uite, în groapa asta e ca o groapă, aici au venit apa. Atât de mare a fost Mureșul. De capul meu. Da, că acolo a rămas un pic de apă. Până sus. Da. Uite. Ce mai? Asta e. Crescut. Și murdar tare. Ce fain stau oile acolo, vezi? Da. Nu știu dacă se vede pe cameră. Sau poate se vede. Cum stau oițele acolo. La umbră. Da? Dar dacă cade una de aia în apă, nu mai iasă. Nu mai. Păi se blana aia și îi trage la fund. Ce mai, că se neacă, știi? Nu mai. Asta e, ce să facem? Păi da. Din păcate, astăzi o să încheiem partida. Nu vrea nimic. V-am mai spus, e foarte, foarte murdar. O să încheiem partida, punem stop aici. Ne strângem Și și plecăm acasă. Asta este. Ce să vă zic. Nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă v-a plăcut această filmare. Ce să vă zic. Dacă nu vrea, nu vrea, asta este. Nu avem ce face. Am încercat la toate. Am încercat toate variantele, cu porumb, cu râmă, cu viermi. Nu vrea. E foarte tulbure, crescut. Ce să vă zic. Până data viitoare, dragi pescari, vă doresc fire întinse. Numai bine. La revedere!